Hai, George, că poți. Ai puncte de suspensie, eu. Discriminez. Discriminez în momentul în care am un proiect de făcut și aleg să fac cu fete pentru că fetele sunt mai deștepte. Discriminez în momentul în care văd că oamenii fumează pentru că ei aleg să-și distrugă sănătatea lor, dar și a celorlalți. Discriminez și persoanele care fac parte din comunitatea LGBT. Și mi s-a întâmplat acest lucru în 3 cazuri. Prima dată în școala generală, când o colegă de-a mea, pe nume Ștefania, ne-a spus că are altă orientare sexuală față de cei noi normali și cred că în momentul în care ea a decis să ne spună acest lucru, viața ei a devenit foarte grea. Pentru că copiii acum aveau două motive, o discriminam din două motive. Unul, pentru că aspectul ei era diferit față de cel al nostru, pentru că era supraponderală. Și doi, pentru că avea altă orientare sexuală față de noi. Și eu nu am făcut nimic în cazul acela, și îmi pare foarte rău și abia acum realizez cât de rău îmi pare că puteam să-i ofer ajutorul meu și nu am făcut-o. Pentru că consider că în momentul în care cineva se ridica în picioare în toată clasa, oricine ar fi fost, dacă se ridica cineva în picioare și ar fi spus că nu este ok ceea ce se întâmplă, cred că viața ei atunci ar fi fost mult mai ușoară. Și îmi pare foarte rău că nu am acționat atunci în cauză să-i fac viața mai ușoară, să o fac să se integreze și pe ea în grupul nostru sau în societatea în care trăim. A doua întâmplare a fost în primul meu meci demonstrativ, pentru că eu fac parte din clubul Șucar, unde pe lângă meciurile la care ne arbitrează Ioana, mergem și la meciuri demonstrative, acolo unde sunt pentru mine sunt membrii foarte importanți, membrii ai ONG-urilor sau oameni foarte importanți. Și aceea a fost prima mea experiență în cadrul acestui grup și consider că a fost cea mai proastă din viața mea. Și chiar dacă multe persoane m-au susținut după aceea, am simțit din partea unora că nu a fost chiar așa, dar nu contează mai mult asta, pentru că pot să spună 3, 4, 9 persoane să spună cât de bună ai fost, dar în momentul în care tu știi că nu ai fost destul de bun pentru tine, asta te macină pe interior și nu are cum să te vindece altcineva, dar consider că a fost o experiență foarte importantă pentru mine, pentru că printre acele persoane care m-au susținut s-a aflat și o persoană transgender, ea s-a transformat, era fată și s-a transformat în băiat. Și el m-a ajutat foarte mult să trec peste acest impas, mi-a dat foarte multă încredere în mine, astfel încât al doilea meci al meu demonstrativ, vreau să spun și consider că a fost cel mai bun din viața mea. Și aici s-a văzut de fapt efectele pozitive pe care le-a avut el asupra mea și asupra psihicului meu. Și îmi mulțumesc foarte mult pe această cale, însă când el a vorbit cu mine, nu mi-a spus că este transgender, mi-a spus abia pe la mijlocul discursului că este transgender și consider că a fost foarte bine că mi-a spus așa, pentru că dacă îmi spunea de la început, aș fi fost influențată de acest lucru și nu aș mai avea atât de multă atenție la ceea ce îmi spune. Și el mi-a demonstrat că nu trebuie să judec o persoană după cum arată sau alegerile pe care le face, ci despre ceea ce transmite. Și în al treilea caz s-a întâmplat foarte recent, unde am întâlnit-o pe Stella Chior aici de față. Și eu sunt foarte mândră de ea și o apreciez foarte mult pentru alegerile pe care le-a făcut ea în viață. Ea este lesbiană și ea a acceptat foarte ușor acest lucru și vreau să o felicit pentru acest lucru și dacă ea a primit cu ușurință și a asumat foarte ușor acest lucru, consider că și noi ar trebui să facem același lucru. Consider că dacă ea a putut să o facă, înseamnă că putem să o facem și noi.
Și consider că ar trebui să facem diferența dintre esență și aparență și dacă ea a putut să o facem, înseamnă că și noi putem să o facem și să nu mai ne discriminăm între noi și să facem aceste diferențe că ei sunt diferiți și noi suntem cei normali, însă cred că problema este de fapt la noi, cei care ne credem normal și nu la ei care îi credem diferiți, pentru că la noi este problema, pentru că ei s-au putut accepta pe ei înșiși și înseamnă că și noi putem să-i acceptăm. Dacă ei au ales și-au asumat acest lucru, înseamnă că și noi putem să facem același lucru. Sunt conștientă că discriminarea nu poate dispărea de pe o zi pe alta, de azi pe mâine, însă primul pas ar fi să ne acceptăm între noi, să dăm o șansă fiecăruia să se simtă că face parte din comunitate și să îi facem să aibă încredere în ei și să-și asume alegerile pe care le fac și noi să le acceptăm. Aș vrea să mai spun că eu am intrat de 1 an în Clubul Șucat și cred că participarea mea în acest grup a avut o foarte mare influență și o influență bună asupra mea, pentru că m-a ajutat să accept alegerile pe care ceilalți le fac, m-a ajutat să mă implic, să-mi dau seama că trebuie să fac tot posibilul să mă implic în situațiile la care alții nu se descurcă și aș vrea să vă invit și pe voi să faceți același lucru, să fiți mândri de ceea ce sunteți, să vă asumați ceea ce sunteți și să acceptați opiniile celorlalți și să fim cu toți uniți și în acest fel putem schimba societatea puțin câte puțin. Mulțumesc! Așa. Ai încheiat discursul printr-un așa, call to action. Crezi că oricine poate să facă chestia asta? Da, bineînțeles. Schimbarea vine din interior și dacă noi suntem ok în interior, înseamnă că putem să facem, să transmitem binele din sufletul nostru și celorlalți din jurul nostru. Fac comparativ cu tot. Trebuie să fii împăcat cu tine. Schimbarea este să fii împăcat cu tine, din toate punctele de vedere. Pentru atâta timp cât nu ești împăcat cu tine, tot timpul vei fi acolo. Sunt de acord. Mulțumesc, adică. Am și eu o adăugare. Nu e tare. Ai folosit ai zis că Ștefania nu ai zis că Ștefania este când ea nu este normală, ori ar trebui să folosești majoritatea. Nu e normal. Corect, nu există normal. Ceea ce credem noi că e normal este o opinie comună, de fapt. Eu cred că ea a folosit normală cu ghilimele. A folosit cu ghilimele, a pus ghilimele. A fost când a zis tu. Eu le-am auzit ghilimelele, dar da, e o observație foarte bună. În general trebuie evitat asta cu normal, anormal, super. Chiar și a început discurs folosind majoritatea. Ok. Bun.